Salut! Bun venit la un nou episod Sound Creation TV. Ce ați auzit mai devreme a fost Ștefan doar cu o chitară și o pedală de la TC Electronic, și anume Flashback Delay and Looper. Astăzi nu vreau să vă prezint pedala și opțiunile ei, mai degrabă o anumită funcție oferită de TC Electronic pe mai multe din produsele lor, se numește Tone Print. Ce înseamnă Tone Print vom vedea în minutele următoare. Tone Print este o aplicație de iPad sau iPhone sau telefoane cu Android. În primul rând, în aplicație puteți găsi diferite tonuri de pedală făcute de mari artiști ai lumii pentru TC Electronic special. În aplicație e foarte ușor să găsim un ton sau un preset pentru pedala care o folosim astăzi, adică Flashback Delay. În primul rând putem pune pe categoria chitară, guitar sau bass, să alegem chitară și jos putem ordona după artiști. Sau mergem by product, după produs. Sunt o grămadă de pedale care au această funcție de Tone Print. Alegem Flashback Delay. De la Flashback Delay am ales un Tone Print făcut de Brian Nutter. Este un Tone Print care îi place lui Ștefan. Aici cea mai importantă opțiune este Beam to Pedal. Apăsând pe acest buton, putem transmite acest ton direct în pedală prin intermediul chitarei sau dozei chitarei. Foarte simplu. Dăm I'm ready to rock. Punem lângă doza chitarei. Acum se transmite și pedala ne semnalează printr-un LED intermitent că transferul a fost făcut cu succes. Poate vi s-a părut ca și cum ar fi magie, dar este foarte simplu. Ca să funcționeze acest procedeu, trebuie să aveți chitara tonul deschis la maxim și volumul. Și efectiv sunetul iese prin difuzorul iPad-ului sau telefonului, intră în doză, trece prin cablu, ajunge în pedală, unde este nevoie ca presetul să fie pe Tone Print. Dacă nu aveți un iPad sau un smartphone, nu vă faceți griji, pedala vine cu un cablu USB. Astfel o putem conecta direct la calculator și putem downloada gratis toate Tone Print-urile care le găsim și în aplicație și le putem pune pe pedală. Cea mai bună facilitate e că dacă avem un telefon, putem avea Tone Print-urile cu noi fără a fi nevoie să o conectăm la calculator. Pe pagina oficială a lui TC Electronic găsim și varianta pentru Windows și pentru Mac, pentru Tone Print Editor. Îl downloadăm, e foarte ușor. Îl instalăm, conectăm pedala prin USB și odată cu pedala conectată, așa arată editorul. Softul a recunoscut Tone Print-ul trimis prin iPad și prin chitară. Astea sunt setările acelui Tone Print, al lui Brian Nutter. Putem face mici modificări ale parametrilor și putem store to pedal, adică trimitem spre pedală. Și va rămâne salvat așa. Deși în editor avem o grămadă de opțiuni, e practică aplicația din cauza că funcționează și fără internet. Adică putem stabili câteva Tone Print-uri care ne plac, le putem adăuga la favorite și le avem cu noi și fără internet. Adică putem fi oriunde pe scenă, undeva sau la repetiții și putem încărca Tone Print-urile de pe telefon direct în pedală. TC Electronic
tot timpul au fost axați pe inovație, chiar de la primul produs. Produsele lor sunt de o calitate foarte bună, sună excelent. Pentru final, o mică demonstrație cu acest tone print de la Ștefan. Mulțumim pentru vizionare!